Sunt Petru și bine v-am găsit la un nou episod de Fan Run 2 alături cu Robi. De Robi, da, și a început pentru episodul. Acum O să jucăm Fan Run 2, episodul 2, ioi. M-a chemat unul banul. E full banul ăsta. Stai cum mai chem. Haide mă, păgâne, să vină ăștia. Nu mai banul, bă. El... Auzi, mă, banul. Mă închid. Auzi, banul. Nu mai banul. Tu care e, tata? Pe prima. Zice eu, lol. Lolo. Nu-i lume că eu am un balonaj. E rachetuțe, rachetuțe. Nu mă prinde. Pe Da, văd, eu sunt pe 3. Yay. Locul 2. Apropo, vreau să vă zic să dați like la fiecare episod care o să facem. Am făcut deja primul episod. Da, are și Petru un canal, îl puteți găsi la numele Petru Andrei. O să încerc eu să vă pun linkul în descrierea canalului. Dar trebuie să mai impun un număr de 88, na, știi? Nu trebuie neapărat. Azi nu mă pe de la noi, știi? Știu. Mai bine arată prima decât de două. Mi-am spui. Cred că sunt și pe englamea. Mai transmit. M-am prins în capcana de Burșului, Anu. Anu. Lol. Cel mai prost, de fapt. Ce mai fac idiot nume. De ce mi-ai făcut asta? Achievement. Îți dau un medalion. Îți dau un medalion. Ioi, acum merem Zeus. Îl ai pe Zeus. Așa se numește. Acum merem să-mi luăm medalionul. Zeus. E... Stai să-ți arăt unde e. Ăsta e. Zeus. Bă. Avem medalii, Anie. Suntem buni băștăni. Eu am medalii, Anie, tari. am un răvaș. Avem medalii, Anie. Un Avem foi cu medalii, 4 foi. Anie. Nu suntem băștăni. Și un ochi de robot. Cu medalii, Anie, tari. I-am explodat și pe tine. Da. De ce? Cu racheta lor.
explodat 2. Și pe tine. M-am tăiat. Da. Nu-i lume, că am luat și eu pe alt loc. Hai, da. Mamă. A doua, a doua. A doua am dat. Ce skin șmecher are tigrul ăla. Nu e skin. Online nu știu. E skin pe online. Mine mă cheamă Bing. Bling. Mine mă cheamă Băi, voi v-ați uitat la Disney. Ăla care se numește... Îl cheamă Eugen. Eugen, da. Am uitat. Dar ce? Că nu te-ai mai uitat unul la desen. Că am fost și cu școala. A, da. Am uitat. Am mai jurat și cu un dat. Vin gigi mari, pune dai ăni tări. Dacă aveai acum tigru, era în triplea Am filmat 7 minute. Și eu tot 7. Facem 10? Al doilea. Noi nu putem face exact. De 13 minute. Dar fi șmecher să faci o oră. Da. Fac o prezentare de o oră. Da. Că are și microfon. Adică da, dacă am microfon, știi, nu se auze. Știu. Cămi ăni. Gol! Adică am luat locul întâi. No, imposibil. E că ăsta-i da, mă. Am 3301 de rating. Tu ai 0. Oh, că aveam eu mai mulți prieteni online. Bine. Mă inviți? Bam. Veni. Paulo. Meia. A doua. Dusty Dance. Game starting. Baloane. Mi arată că sunt pe loc. Voi, vă place să ia? Deci nu mai puțin pătrare un subscriber, e posibil. Pe cine intrați pe tine? Cu magnetul?
Se merge în loc? Nu. Sari. Dacă ar fi să luăm pe ultima săritură, Stai să vedem. 10 minute am filmat și 38 de secunde. 48 de secunde. Eu sunt într-un cu un prieten de meu, cum zice, acum nu mai știu cine să... Deci... Hei, nu, invită-mă. Am filmat 11 minute. Serios. Și cum? Cred că ăsta e penultimul. Nu, la mine e ultimul. Facem băiță, băiță la fetiță. Nu spun spre bărbiță, bărbiță. De unde ți-ai tras asta? Nu mai sunt că ne uităm la pe de H. A, da. Facem băiță, băiță la fetiță. Bă, hai să ne lăsați voi. Ce jocul jucați voi pe tabletă multiplayer? Legat de Clash of Clans. O să încerc să fac Eu o să fac mai drăguț, gen canalul tău nu pe fan, Rana. Păi o să încep și altă serie. Dacă vrei, o să-mi iau un joc și o să încep o altă serie. Cât ai sărit? Calculatura finală. Am primit de la Paulo. Petru cel tare, Petru cel tare. Ai zis că e ultimul ăsta. Da, ăsta e ultimul. Îmi venea să-l înjur și să-i zic let's go. Invită-mă repede. Haide până mea. Invită-mă repede. Gata, păgâie, gata. Gata, mă, Las, monkey. văd ăștia, văd țigani. Paulo. Hai, bine, mă. Dă-i start. Da. Știu. Bă, cui îi plac mapele astea de la chestia asta? Am primit de la engleză. Nu-i dau cer. Eu sunt un meci aici, sunt un meci. Hei, dacă exista eu eram deja. Eu eram, dacă exista pe eu eram deja în echipa națională. Nu vedeți, Nu, eu eram. niciun. Păi nu vezi că o să iau numai... Vezi că ăștia are fructează decât pe aia proștii. Fac eu, Petru. Mie. Nu. Nu, a dat punierul ăla altul. Dar cum și Paul a dat în mine? Da, dar Paul... Și da, am spus că acesta e ultimul episod. Am postat 14 minute. Și cam atât cu acest episod. Eu am văzut pe dezvoltare. La revedere!